Suntem pe noua interfață web a site-ului Altex, proaspăt lansată, și încercăm să facem o comandă. Site-ul arată suficient de bine în ultima variantă. Produsul este bine prezentat pe pagina de produs. Avem un buton contrastant, suficient de contrastant. Avem video pe pagină, ceea ce este un plus. Mergem mai departe, adăugăm în coș. Aici avem fereastra care ne încurajează să cumpărăm și altceva, deci se încurajează coșul multiplu, ceea ce este bine. Mergem mai departe către coș. Suntem în coș. Acesta este coșul de tipul one page, după cum se vede și aici sus în URL. Și aici intervine problema mare de tot, care va reduce rata de conversie suficient de mult pe această pagină de la Altex. Sunt butoanele de aici de sus. În primul rând există practic un guest checkout care nu e încurajat deloc și care este pus ultimul pe pagină, nu o să fie pus primul. Se încurajează aceste două variante A și B. Teoretic n-ai decât două variante, A și B, C-ul nu există. Mergem, ne facem cont nou și aici vom vedea practic ruperea de flux liniar pe checkout, care este o rupere majoră și care va cauza foarte multe abandonuri de coș. Ne facem cont nou și o să profităm de această rețetă cu Facebook care funcționează și care este ok. Observați și această bifă de pusă automat când scriem la newsletter-ul Altex. Probabil că deja voi primi de vreo 3-4 ori am făcut această simulare și voi primi de 3-4 ori probabil newsletter-ul Altex. Să sperăm că nu va fi așa. Ne facem deci cont cum prin Facebook. În acest moment se întâmplă lucrul acesta, funcționează. Însă ceea ce este mai grav, imediat vom observa că am fost scoși efectiv din linearitatea fluxului de checkout. Practic nu mai suntem în checkout, suntem în cu totul altă parte și în acest moment nu mai știm, clientul nu mai știe pe ce buton să apese să continue comanda. Sigur există, observați aici 3 produse în coș, pentru că am făcut de 2 ori proba înainte să fac acest filmuleț. Însă observați că nu se poate continua comanda într-un mod normal și liniar. Această eroare n-am mai văzut-o în România de foarte mult timp și va fi sigur o problemă în checkout-ul plăcilor de la Altex.